Ioana Soare vă prezintă știrile Canal Sud. Bine v-am regăsit la știrile Canal Sud. Iată care sunt principalele știri ale zilei. Tânăr de 16 ani în stare gravă la spital după ce a căzut de la etajul 3. Mai multe informații la știri. Iulian Iacomi a fost plasat sub control judiciar pentru că ar fi luat mită, atribuțiile de primar suspendate. Detalii în jurnal. Proiectul privind creșterea eficienței energetice a Spitalului Județean de Urgență Călăraș, finalizat în proporție de 90%. Un tânăr de doar 16 ani ar fi încercat să-și pună capăt zilelor aruncându-se de la etajul 3 al blocului. Incidentul a avut loc după ce adolescentul ar fi pierdut o sumă de bani la jocurile de noroc. Un elicopter smurt a fost solicitat de Spitalul Județean de Urgență Călăraș pentru intervenția rapidă și transportarea de urgență a tânărului la un spital din capitală. Am plecat din spitalul pacient, 16 ani, căzut de la înălțime, starea lui este, mă rog, destul de gravă, dar stabil. Incidentul a fost surprins de camerele de supraveghere din zonă, care au capturat momentul în care adolescentul s-a izbit de sol în fața intrării blocului M18. După ce a căzut de la etajul 3 al blocului din spatele meu, de la o înălțime de mai bine de 10 metri, tânărul a ajuns inconștient în fața blocului, unde a fost găsit chiar de către tatăl său. La scurt timp după incident, tatăl tânărului, vizibil tulburat și desculț, a coborât în grabă din apartament. În prezent, o anchetă a polițiștilor este în plină desfășurare. Oamenii legii încearcă să clarifice circumstanțele care au dus la acest gest extrem și să stabilească toate detaliile legate de incident. În cauză, polițiștii efectuează cercetări cu privire la săvârșirea infracțiunii de vătămare corporală din culpă. Starea tânărului rămâne în continuare gravă. Medicii îl vor ține sub supraveghere, șansele tânărului fiind rezervate. Iulian Iacomi, primarul orașului Lehliugar, a fost plasat sub control judiciar de DNA, iar atribuțiile de primar au fost suspendate. Procurorii anticorupție îl acuză pe Iulian Iacomi de luare de mită în formă continuată. Ar fi vorba despre 50 de tranșe de bani pe care le-ar fi primit de la Iulian Dumitrescu pentru a aproba construirea unei hale pe un teren din Lehliugară. Direcția Națională Anticorupție a dispus astăzi punerea în mișcare a acțiunii penale împotriva lui Iulian Iacomi, primarul orașului Lehliugară. Procurorii îl acuză pe Iacomi de luare de mită în formă continuată și l-au plasat sub control judiciar pentru următoarele 60 de zile. În această perioadă, DNA i-a interzis lui Iulian Iacomi să-și exercite funcția de primar al orașului Lehliugară. Potrivit unui comunicat al DNA, Iulian Iacomi ar fi primit mită peste 900.000 de lei și peste 70.000 de euro pe parcursul a unui an de zile de la Iulian Dumitrescu, actualul președinte al Consiliului Județean Prahova și fost senator de Călăraș. Iulian Dumitrescu i-ar fi dat mită lui Iulian Iacomi pentru ca edilul să aprobe ridicarea unei hale de producție a panourilor termoizolante pe un teren de 7 hectare de pe raza UAT-ului Lehliugară. Totodată, procurorii au instituit măsura asiguratorie a sechestrului asupra 5 imobile ce aparțin lui Iulian Iacomi. De asemenea, acesta nu are voie să părăsească teritoriul României decât cu înconvințarea procurorilor, dar nici să comunice direct sau indirect cu persoanele implicate în acest dosar. Iulian Iacomi a fost reales primarul orașului Lehliugară la scrutinul din 9 iunie cu peste 66% din voturi. Astăzi, președintele Consiliului Județean Călăraș, Vasile Liuță, împreună cu Dana Mihai, directorul Direcției de Dezvoltare din cadrul instituției publice, și Bogdan Mihai, administratorul public al județului Călăraș, a vizitat Spitalul Județean de Urgență Dr. Pompei Samarian pentru a vedea stadiul lucrărilor. Investițiile Consiliului Județean Călăraș în Spitalul Județean de Urgență Dr. Pompei Samarian continuă într-un ritm accelerat. Dacă construcția corpurilor F, G și H este încă în derulare, durata lucrărilor fiind de 24 de luni, proiectul privind creșterea eficienței energetice a unității spitalice se apropie de final. Eu vă mulțumesc întregii echipe care s-a preocupat să putem să avem reușită ca spitalul să aibă astăzi realizat 90% din proiectul inițial. Proiectul presupune înveloparea spitalului cu vată bazaltică, bond, instalații interioare, climatizare, pompe de căldură și panouri fotovoltaice. Este un proiect de reducere a deficitului de căldură prin intermediul eficienței energetice. Ca noutate, conducerea Consiliului Județean Călăraș a decis să vină în ajutorul cetățenilor, asigurându-le, pe lângă sistemul de climatizare, și opțiunea de a controla jaluzelele de exterior cu ajutorul unor telecomenzi. În fiecare an sunau pacienți chiar la Consiliul Județean și spuneau că nu pot să stea în salon de căldura pe care soarele pe latura de vest bătea pe această zonă și era imposibil să poți să stai în salon.
Cred că am rezolvat și problema aceasta. E una din problemele pe care direcția tehnică, din mai multe soluții, a ales-o pe aceasta. Proiectul privind creșterea eficienței energetice a Spitalului Județean de Urgență Călăraș Dr. Pompei Samarian include, pe lângă anvelopare clădirii propriu-zise și crearea unor locuri de parcare pentru personalul medical. Decizia pe care ați luat-o, domnule director, împreună cu direcția tehnică, a dus la finalizarea parcării în cadrul spitalului și nu numai unei parcări, și a panourilor solare pentru a putea să fim eficienți energetic. Proiectul este finanțat prin Programul Operațional Regional 2014-2020, iar inițial acesta trebuia finalizat la finalul anului precedent, însă condițiile meteorologice nefavorabile au întârziat lucrările. Vorbim de un proiect de aproximativ 2 milioane de euro, un proiect finanțat prin Programul Operațional Regional, un proiect prin care vizăm creșterea eficienței energetice a corpului de spital, ABCD. Acum, dacă ne uităm puțin la el, ceea ce vedeți acum nu corespunde proiectul inițial care a fost depus. E un proiect pe care l-am găsit depus când am venit la Consiliul Județean și la spital, dar pe care l-am upgradat semnificativ. Ceea ce vedeți aici erau niște panouri fotovoltaice, am plasate pe niște cadre la nivelul solului și am încercat să îmbinăm, dacă tot punem dacă aducem aceste panouri, ar trebui să le punem și pe o zonă să creăm și un confort pentru cadrele medicale. Și atunci am gândit acest sistem de parcări cu panouri fotovoltaice deasupra, astfel încât să îmbinăm, să lovim două lucruri dintr-o dată. Toate corpurile Spitalului Județean de Urgență Dr. Pompei Samarian beneficiază de investiții notabile prin intermediul proiectelor depuse de Consiliul Județean Călăraș. În comuna Ștefan Vodă, autoritățile locale au elaborat două proiecte esențiale pentru infrastructură, extinderea iluminatului public și construcția unei piste de biciclete, ambele finanțate din fonduri europene. În același timp, alte proiecte sunt în desfășurare. Noua rețea de apă este aproape gata și va fi recepționată în 2-3 săptămâni, iar lucrările de canalizare se vor finaliza în octombrie-noiembrie. În comuna Ștefan Vodă, autoritățile locale au implementat cu succes două proiecte majore menite să îmbunătățească infrastructura și calitatea vieții locuitorilor. Este vorba despre extinderea iluminatului public și construcția unei piste de biciclete, ambele finanțate în proporție de 100% din fonduri europene prin administrația Fondului de Mediu. Ne-am apucat de încă două proiecte, extindere iluminat public și piste de biciclete până la DN, toată intrarea în localitate, plus se derulează toate proiectele de care deja ne apucasem cu mult înainte. Aceste inițiative nu sunt singurele care aduc schimbări pozitive în comunitate. În prezent se lucrează intens și la alte proiecte deja începute. Noua rețea de apă este aproape finalizată, iar recepția acesteia este planificată pentru următoarele 2-3 săptămâni. În ceea ce privește canalizarea, lucrările vor continua încă 2-3 luni, cu finalizarea preconizată în perioada octombrie-noiembrie. Lucrările sunt foarte mult avansate, pentru că la rețeaua de apă se fac 2 ani de zile anul viitor, în aprilie, și vă dați seama, vom face recepția proiectului cu 6-7 luni de zile mai devreme decât termenul stabilit. Mai nou se lucrează și la rețeaua de gaze, deja s-a ajuns la linia ferată, inclusiv și în localitate, pe partea cealaltă de linie ferată, au început pe strada Viorelor săpăturile pentru a introduce rețeaua de gaze. Deja sunt câteva imobile unde sunt deja și racordurile făcute, urmează doar să monteze cutiile și contoarele după ce își face și omul instalația în casă. Un alt punct de interes pentru comunitate este construcția noii școli din localitate aflată în faza de execuție. Conform declarațiilor edilului comunei, lucrările sunt foarte avansate și se preconizează că recepția acesteia va fi realizată înainte de termenul stabilit inițial. Va intra pe final școala nouă, în demolarea corpurilor C1, C2, C3 și așa, și construirea unei școli noi. Chiar zilele trecute am ajuns la CNI. E în faza de verificare a finanțărilor, partea financiară a fiecarei societate, cum au depus ofertele. Sperăm că în 2 săptămâni va fi anunțat și câștigătorul, constructorul care va construi această școală. Va fi declarat câștigătorul, urmând după aceea ca Compania Națională de Investiții să emită ordinul de începere a proiectării. Undeva februarie-martie anul viitor, sigur se vor apuca și de construcție.
Sâmbătă, Constanța a fost gazda celei de-a treia ediție a Black Sea Air Show, un eveniment extraordinar dedicat aviației. Pasionații și curioși au fost martorii unor demonstrații aeriene impresionante și defilări cu motociclete, autoturisme și scutere, transformând această ediție într-un adevărat succes. Sâmbătă 3 august a avut loc a treia ediție a Constanța Black Sea Air Show, un eveniment de excepție dedicat tuturor pasionaților de aviație și nu numai. Evenimentul organizat de Aeroportul Internațional Mihail Cogălnicianu Constanța și sprijinit de Primăria Comunei Mihail Cogălnicianu și baza 57 aeriană Capitan Aviator Constantin Cantacuzino a oferit un spectacol aerian impresionant. De asemenea, vizitatorii s-au putut bucura de expoziții statice cu tehnică militară, aeronave militare și civile, replici ale realizărilor aeronauticii românești și evoluții dinamice, ale aeronavelor forțelor aeriene române, ale partenerilor și aliaților dislocați pe teritoriul național, ale Aeroclubului României și ale altor operatori aerieni civili. Deschiderea oficială a evenimentului a fost marcată de un moment inedit realizat de forțele aeriene române, iar publicul a fost încântat de o fanfară militară urmată de o defilare spectaculoasă de motociclete, autoturisme și scutere la care au participat și călărășenii de la Legio Phoenix MC România. Ulterior, Aeroclubul România a dat startul evoluțiilor aeriene oferind o serie de demonstrații impresionante, iar în a doua parte, forțele aeriene române au realizat evoluții spectaculoase. Evenimentul aerian s-a terminat într-un mod grandios cu un zbor la apus acompaniat de focuri de artificii. Seara s-a încheiat cu un concert. A treia ediție a Constanța Black Sea Air Show a fost un adevărat succes, reușind să atragă un număr impresionant de vizitatori și să ofere momente de neuitat tuturor celor prezenți. În perioada 14-15 septembrie, județul Călăraș va beneficia de o campanie gratuită de sterilizare a câinilor. Evenimentul este organizat de Serviciul pentru Gestionarea Câinilor fără Stăpân Călăraș în colaborare cu o organizație din Olanda. În perioada 14-15 septembrie, județul Călăraș va găzdui o campanie gratuită de sterilizare pentru câini. Acțiunea este organizată de Serviciul pentru Gestionarea Câinilor fără Stăpân Călăraș cu sprijinul organizației Dogs Adoption Netherlands. Această inițiativă este menită să contribuie la controlul populației de câini fără stăpân din județ și să îmbunătățească starea generală de sănătate a acestora. În perioada 14-15 septembrie se va organiza la sediul serviciului nostru din variantă Nord numărul 36E o campanie de sterilizare gratuită pentru deținătorii de câini. Sunt așteptați toți deținătorii de câini și din municipiu și din județ. Această campanie este organizată de Fundația Dogs Adoption Netherlands. Este o fundație din Olanda care colaborează cu noi de vreo 12 ani. Ne-a ajutat cu adopțiile, au adoptat pe parcursul anilor foarte mulți câini, iar în ultimii 3 ani s-au gândit că e benefic să organizeze campanii de sterilizare. Sterilizarea este un pas esențial în prevenirea înmulțirii necontrolate a câinilor și în reducerea numărului de animale abandonate pe străzi. Cei interesați de această campanie se pot programa la următoarele numere de telefon: 0725 227 617 și 0242 313 300.
Dacă doriți să aflați ce vă rezervă astrele pentru mâine, Andreea Cazacu vă prezintă rubrica de horoscop. Bun găsit! Sunt Andreea Cazacu și vă prezint horoscopul. Berbec, minciuna are picioare scurte. Din cauza că ai vrut să te ferești de adevăr, ai creat situații tensionate în grupul de prieteni. Este foarte posibil ca nimeni să nu mai aibă încredere în tine. Taur, colegii te apreciază mai mult ca niciodată. Cu toții se bazează pe tine și pe ideile pe care le ai. Ai face bine să nu îi dezamăgești. Gemeni, ești cu gândul la vacanță. Din păcate, va trebui să te concentrezi mai mult la locul de muncă. Ai de îndeplinit o mulțime de sarcini pe cont propriu. Rac, nu ai timp deloc pentru pasiunile tale, iar asta te frustrează. Tinzi să-ți vezi nervii pe cei din jur, iar asta poate duce la răcirea unor relații. Leu, te preocupă ceea ce spun alții despre tine. Din acest motiv, începi să faci anumite schimbări doar pentru a fi pe placul lor. S-ar putea să regreți această decizie. Fecioară, ți se oferă atribuții noi la locul de muncă. Noua ta poziție implică și asumarea unor responsabilități. Dacă nu ești pregătit, mai bine cedezi locul. Balanță, întâlnești persoane noi care îți vor schimba destinul total. Pe unele dintre ele ai impresia că le știi de viață și tocmai din acest motiv îți este foarte ușor să interacționezi cu ele. Scorpion, ești atât de darnic încât ai fi dispus să le oferi celorlalți totul. Din nefericire, persoanele din jurul tău vor profita de bunătatea ta. Cel mai bine ar fi să impui anumite limite până nu este prea târziu. Săgetător, banii tăi sunt calculați foarte bine. Vrei să faci o investiție substanțială, așa că nu este momentul pentru cheltuieli neprevăzute. Capricorn, imaginația ta nu are limite. Ai descoperit că ai o latură artistică pe care vrei să o fructifici. S-ar putea ca noile proiecte să-ți aducă mulți bani. Vărsător, ai început să faci schimbări în viața ta. Ai scăpat de persoanele care reprezentau o influență negativă, iar acum te simți mult mai bine. Pești, ai grijă ce spui, căci unele vorbe s-ar putea întoarce împotriva ta. Alege cu grijă cuvintele, asta dacă nu vrei să regreți mai târziu. Acesta a fost horoscopul. Sper că îți va fi util și că vei avea o zi minunată. Acestea au fost știrile zilei. Ne puteți urmări pe site-urile Canal Sud, Observator de Călăraș și ne puteți asculta întotdeauna pe Radio Voces Campii. Nu uitați, dacă ați fost martorii unor evenimente care pot deveni o știre, scrieți-ne la adresa de e-mail redacția@canalsud.ro sau pe pagina noastră de Facebook. Să aveți o zi bună în continuare, ne revedem și mâine!